Salutări și bine ați venit sau revenit! Suntem în Lagunas. În acest film vom vizita Rezervația Națională Pacaya Samiria din Peru și vom învăța câteva lucruri despre orientare, supraviețuire, plante și animale din jungla amazoniană. Puteți sări peste capitolele care nu vă interesează, găsiți în descriere o cronologie sau o împărțire pe capitole a întregului film. Și nu uitați să dați subscribe dacă n-ați făcut-o deja, să vă abonați la acest canal pentru că în viitor intenționez să fac filmulețe despre călătorii din ce în ce mai complexe, care cred că vor fi pe gustul vostru. În Lagunas m-am întâlnit cu ghidul, Juan, pe care o să-l cunoaștem puțin mai târziu. Am luat un mototaxi spre intrarea în rezervație, de unde am continuat cu o barcă din lemn ce ne aștepta gata echipată la un mic debarcader. De aici încolo, Juan s-a ocupat de văslit și povestit, iar eu de filmat și fotografiat. La scurt timp a început ploaia și îmi doream să se oprească să pot fotografia. De filmat mai filmam din când în când. Juan îmi spunea că dacă plouă și animalele stau ascunse. Noroc că n-a durat foarte mult. După vreo jumătate de oră ploaia s-a oprit și treptat a ieșit soarele. Cei mai mulți turiști care intră în Rezervația Națională Pacaya Samiria intră prin Nauta, adică un loc lângă Iquitos, pe ruta estică a parcului. Eu am preferat să-mi organizez excursia în junglă prin Lagunas, pentru că e o rută mai puțin celebră sau mai puțin frecventată de turiști. Pe parcursul întregii excursii am văzut multe păsări, papagali mici și mari, vulturi, egrete, colibri, pescărei sau kingfisher în engleză, păsări țesător și multe altele, dar de cele mai multe ori erau la distanță prea mare ca să le pot filma. Din păcate, după cum ați observat, sunetul înregistrat de cameră e mediocru spre slab. Păcat că nu se aud sunetele din junglă în toată splendoarea lor. Odată la câteva ore treceam pe lângă refugii construite pe piloni de lemn, mult deasupra nivelului actual al apei. Cam acela e reperul când râurile sunt umflate la maximum după ploi.
Am ajuns după masă la refugiul în care urma să dorm, în condiții mai mult decât satisfăcătoare din punctul meu de vedere. Asta e patul în care să dorm noaptea asta. Decembrie, la mulți ani. A plouat toată noaptea și acum o să așteptăm până se mai liniștește un pic cu ploaia. Apa a mai crescut între timp, dar mai târziu o să ieșim la o plimbare cu barca pe jos. Domnul acesta mi-a povestit destul de multe despre peștii pe care îi pescuiți în acea dimineață. Am pe YouTube un film mai lung de vreo 4-5 minute pe care îl puteți vedea dând click pe linkul din colțul de sus dreapta al ecranului. Așteaptă și ele ceva de la masă. Se cheamă gallinasos sau găinari într-o traducere nefericită. De ziua națională am mers la o plimbare pe jos prin junglă împreună cu Juan și dacă animalele încă stăteau ascunse după ploaie, Juan mi-a povestit destul de multe despre plante. Unul dintre fructele pe care le-am încercat este muru-muru sau uikungo, despre care am făcut un alt film, vezi linkul din colțul sus dreapta. Să bem lichidul. Y esta apellido si lo bebes, y se lo bebe el jugo de naranja, Sí. el jugo de caña, Ok. o con azúcar, lo bebes. Tiene que ser siempre con agua tibia para beber eso. Entonces vamos a hacer una botella, te limpia el estómago, te tumba todos los parásitos del estómago y aparte de eso te deja muy sano, te quedas Fuerte. toda la anemia del cuerpo. Aha. Deci asta e o plantă din a cărei rășină, preparată cu suc de portocale, zahăr și așa mai departe. Se face un tratament medicinal și practic se face o detoxifiere a corpului, adică elimini toți paraziții dacă ai și plus că e un leac pentru anemie. Asta e copacul. Interesant. Pe mine mă interesează dacă este vreo plantă care se face imun la țânțari. Asta ar fi interesant. E plin de țânțari. Aguaje. Mai multe informații despre aguaje găsiți pe linkul din colțul de sus dreapta.
să ne plimbăm prin pădure. Cum știe prietenul Juan de unde și încotro să mergem și pe unde am venit, ca să știm de unde ne întoarcem? Păi, cu maceta, ocazional, face astfel de tăieturi în copac și îți dă seama mai târziu că pe aici a venit. În momentul în care te oprești, poți să dai o tură în cerc, în locul în care ești, să vezi unde e copacul cu ultima, cea mai recentă tăietură. Pe astea se vede că sunt mai vechi. Asta e proaspăt făcută. Deci, când ne întoarcem, vom veni exact pe același drum pe care am intrat în junglă. Acesta este un mare copac. Nu știu cât se vede din coronament. Să studiem un pic. Juan, dile algo en rumano. ¿Eh? Dile algo en rumano. No. Bună ziua. Bună ziua. Bueno, gracias. O altă metodă ca să nu te pierzi în pădure este să-ți alegi un reper, un copac înalt, să mergi în direcția respectivă, cum ar fi, cred că acela, nu știu dacă se vede în cameră. Mergi în direcția respectivă, după care altul și altul și altul și așa mai departe. Dar toate astea, cel cu semnele de pe copac, trebuie făcute împreună cu o altă metodă, anume de a rupe anumite frunze în direcția în care mergi, precum frunza asta. Simbolito, de este güey habla. Cuando tú te encuentras así con un guía, tienes que conocer la selva. El guía solamente por guiarte, Sí. no hace la dirección del camino. Sí. Ya se perderla en la selva, ya no puedes regresar. Zicea de un tip care s-a pierdut cu un ghid care nu prea știa să umble prin pădure și s-a pierdut în munte. În fine, revenind, practic frunza asta e ruptă, îndoită în direcția de mers. Dacă ar fi să ne întoarcem de la distanță, la nivelul solului, se poate vedea frunza, e ruptă în direcția asta, ok, pe aici am venit, pe aici ne întoarcem în același drum. Întotdeauna frunzele se rup în direcția de mers, spre direcția de mers, adică acolo. Sí. Ya le dije. Sí, ahora sí. Este acolo pasăre. Întoarcere. Mergem după semnele făcute. Precum acesta. Și alte tăieturi în vegetație. Frunza ruptă sau îndoită. Și tot așa, după semne, ar trebui să mergem cam o oră și ceva înapoi. Acum o să încercăm să bem niște apă din liană, așa cum se face în pădure. E vorba de o liană care e roșiatică. Es igual que la otra.
liană și să vedem cum bem apă. Ok, vamos. Sí, sí. Es un agua bien natural. Și priviți ce avem aici pe liană. Observați animalul, insecta. Ce bine face mimetis. Dacă nu mă uitam pe liană în sus, nici nu veneam, nici nu vedeam. Frumos, că nu știm dacă ne mușcă sau nu. No es venenoso o algo así, ¿no? Es venenoso. Bun. Deci am primit confirmarea că nu e foarte veninos, deci are oarecare o travă în ea. Stă pe liana din care am băut apă. Crescut de ieri, cum să zic, la câteva zeci de centimetri. Îmi zicea prietenul nostru, tovarășul de la vârstă, că în sezonul ploios, adică care acum începe, crește de ajunge până la nivelul podelei de la case. Deci practic tot ce se vede pământ acum e inundat de apă. Ascultați puțin cântecul acestei păsări. E undeva în copacul din dreapta colibei. Mi se pare foarte frumos. L-am rugat pe Juan să mergem la o plimbare noaptea pentru că fauna e diferită. Camera are limitări la filmatul noaptea. Crocodile am văzut doar de la distanță mare, în lumina lanternelor. Nu apucam să ne apropiem suficient pentru că se speriau de lumină, dar am filmat alte animale mai puțin timide.
Aici eram la întoarcere, pe aceeași rută pe care am intrat în parc. Observați cât de mult a crescut apa după ploile din ultimele 2 zile. Crengile pe sub care am trecut sunt acum la nivelul apei și trebuie să le ocolim. Aceasta este șopârla caiman. Stătea pe aceeași creangă ca și acum 2 zile. Jungla e impresionantă prin diversitatea de specii de plante și animale, iar cele pe care le-ați văzut în acest film sunt doar o parte dintre ele. Vă invit oricum să citiți și postarea de pe blog, unde am notat și alte informații despre junglă, inclusiv prețurile, care ar putea să vă intereseze. În albumul foto veți vedea fotografii cu animale pe care le-am întâlnit în această excursie. Veți găsi linkurile mai jos în descrierea filmului. Pe plan personal am rămas cu o impresie plăcută și dacă voi mai ajunge vreodată în junglă în Amazon, cu siguranță voi face un tur mai lung. Poate chiar voi traversa cu barca întreaga rezervație Pacaya Samiria. Voi ați fost vreodată în junglă? Dacă da, ce v-a plăcut? Dacă nu, de ce ați merge sau de ce nu ați merge? Scrieți răspunsurile voastre în comentarii mai jos. Cu siguranță le voi citi. Eu sper că v-a plăcut acest film, chiar dacă a fost mai lung ca de obicei. Abonați-vă la acest canal să vedeți și alte filme din călătorii și să ne revedem cu bine!